Deocamdată joc mărunt de pase în apărare. O minge scăpată de sub control de Radu Ștefan. Și un atac supranumeric, oprit însă de excelenta deposedare reușită de Goian. Încercăm să ieșim cu mingea la picior, dar un cartonaș roșu arătat lui Ovidiu Petre de arbitrul portughez. Da, a ripostat Ovidiu Petre. Era bine dacă se abținea, pentru că fără îndoială jucătorul israelian ar fi primit un avertisment. Da, iată, l-a călcat în picioare. Este vorba de numărul 20, Cohen. L-a călcat în picioare pe Ovidiu Petre după ce îl bruscase și pe Mutu. Și Ovidiu Petre a reacționat necontrolat și rămânem în inferioritate numerică. Nu este ceea ce ne doream într-o partidă de verificare, dar poate că acest eveniment îi va pune la lucru serios pe ei noștri. Ar trebui avertizat și Cohen, care l-a provocat pe Ovidiu Petre, dar eliminarea este corectă. Gestul lui Ovidiu, din păcate, total lipsit de fair play și total în afara regulamentului. Deci suntem în inferioritate numerică din minutul 24. Meciul se anunță greu, examenul de început de sezon este tot mai dificil. Prost este că a ieșit un jucător esențial, un mijlocaș central, omul care asigura echilibrul în zona centrală, Ovidiu Petre, un excelent recuperator. Rămâne de văzut dacă Pițurcă apelează la înlocuiri sau îl trimite pe Chivu să joace în acea zonă. Probabil că aceasta va fi varianta. Corner pentru Israel. Minge bătută bine la marginea careului și este gol valabil înscris din această lovitură de colț de Golan. O minge deviată la prima bară, marcaj insuficient de atent. Golan punctează în minutul 25. Israel 1, România 0. Da, a venit din spatele lui Goian, autorul golului. Să vedem cine a fost la prima bară. Cât de bine a sărit Cohen, mijlocașul central israelian, care a câștigat net duelul aerian. Și devierea sa continuată apoi de Golan. Un